Așa. Ce mai zici, mai tine? Ce mai zici tu? Știu că am atâtea lucrări, am în Fo de Piatră, am la doamna Grecu, la poștă, am făcut căldura dimineața. Deci mă duc Da, acasă când mai ajungi? la Moca, nu. Am pus capacul ăsta de piatră. Ce rămas în spate. Curge apa, curge și pe ala. Bun. Aici e bun, am văzut, ai pus robinet de spălat, închis. Și aici e pluviala care e cu probleme. E altă viață. Mai curge. Am băgat cărămizi de alea, i-am băgat garnituri, tot, absolut, nu mai aveți treabă. Dar și ceaba, scara cealaltă dumneavoastră? Nu. Aici se duce apa. Ceaba de apă rece terminată. E, nu-i la mine, se duce la scara A. Știu, o să aibă probleme. Dar pare aici, poate mă pierd. Dar nu știu la cine. Nu știu la cine, Ionică, nu pune mâna că... Nu știu la cine. Da, e a lor, nu știu cine, habar n-am cine. Ți-am zis că blocul ăsta e nou venit acum și nu știu. Ia să mă uit și din coace. Aici m-am mai uitat eu odată din... Am mai fost eu odată aici, dimineața. Așa. Aici e camera curat cu țevi. Ce să facem, mă, Ionica? Asta e viața. Așa, asta am făcut, asta am învățat. Aici sunt doamna Boariu, frumos, elegant. Ne uităm și dincolo. Scurgile de la apartament de la Boariu. Aici e sub casa scării, n-avem noi treabă, e lumina. Rămnetul de apă general. Asta e a blocului. Și asta merge la scara A, care e cu probleme. Dar nu știu la cine să-i pot ajuta. Aici sub tronson 3, scurgerea frumos. Frumos, elegant. Și de la tronsonul 4. Și aici e pluviala cealaltă, care se duce la canal. Zina, n-am nicio datorie la nimeni. Aici e spre scara C. Nu știu ce vei, nu mă bag. Și aici tronsonul 4. Apa rece e făcute. Nu-i robinet, nu-i nimic, nu știu. Și scurgerea. Frumos. Se vede. Se duce încoace la scurgerea lui Domnul.
E, s-a obișnuit. Băi, tubul ăsta și belea e aici, tubul ăsta. Da, de auziți, doamna, că trimite om să le iei. Așa, ăsta e bun aici, nu umblăm că se funcționează. Ai legat bine aici ca să nu se lesă. Se duce și cealaltă am văzut că are. Am filmat-o și pe ea, că se vede încolo. Cam asta e, deocamdată. Da, asta e apa rece a lor. Apa rece în două tronsoane, una de aici și una de acolo. Da. Asta e asta care e în gol. Da, aia e ruginită de fier. O bucată de fier, o bucată de PHD. E treaba lor. Eu nu-i cunosc, știi? Că le-aș spune. Dar ai și mănuși aici. Să-l iei. Asta e.